Salutare și bine m-am găsit la partea a doua din Survival Games. Data trecută mi s-a oprit la Salutare toată lumea! iară cu Silviu. Dar nu cred că l-auzi. Stai, bună, Danica, așa. Pe ce anume ești? Bă, nu mai știu pe cât am intrat, am uitat. Pe 8. Nu mai știu, bă, dar eu sper în asta că iar că intru, îs buguite toate, logic. Bă, nu știu ce s-a întâmplat. De astăzi s-a buguit tot când am intrat azi dimineață. Știi? Erau toate buguite, la toate scriau în așteptare, cum scrie acum. Are sabie de DMD. Baca mea și piciorul în el. Ce te uiți? Știam că aici e un ender chest, da, e bun și asta. Eu scad mapa. Așa, bă, mai ții minte când... Pe 8. Aia care stă la obstacol și n-am citat un obstacol, haha. Bă, cred că nu l-auziți pe Silviu, că nu știe să vorbească. Are ceva microfonul ăla. A lui. Asta e. Dar și Robin, schimbările lui nu se aude deloc. Bă, Silviu, mai ții minte atunci când arunca Robi cu Ender Pearl și se omoră singur ca un copil? Dar și mie mi s-a întâmplat așa. La mine începe cu a 6 din... Ia te pot 7 și după s-a făcut 6 player. 8 player, 9, La ce? la 8. Aha. Bă, nimic, lasă. Dacă aș găsi acum un crafting. Bă, stai să iau eu și sabia asta ca să nu e nimeni. Așa. Lasă numai prostii, adică ca și ceva aiurea, care nu folosește. Am aruncat sabia de lemn. Uai, bă, și la damage mi-e frică de ala cu sabia de diamond. Începem 2. 1. Start. Iron. Sabet. Am fugit. Îi au răstat, îi ia toate enderpearl-urile. Și chesturile. L-am luat pe unul care avea armură de iron super diamant. Rămâi la jumătate, da! Am 2 de măduri. Bine, mă, și eu am 2 de măduri și acum caut un crafting. Mor și de foame, nu mai contează. Bă, cum n-avea sabii și era aproape full iron. L-am făcut. Pe el de Up, diamant. up, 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 up. Și acum mor, mai bine îmi dau foc acum. Și eu mă duc să workplay. Hmm? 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 E, mai puțin mor, nu mai contează nimic. Știi? Ce, mă? Păi și eu ce vrei să fac? Am întâlnit un hacker. Bă, dădea cu pumnii în mine. Eu aveam sabie de iron, bă, și dacă încercam să mă apropii de el, mă dădea în spate înapoi. L-ai omorât? Bă, câte kill-uri ai? 3. 21. Câte victorii ai? N-am victorie. Eu am una doar. În canalizare. Să mor eu. În canalizare. Dar am mai intrat. Am fugit eu cu Robin, se fugea de unul și am intrat într-o țeavă spartă la Jugu, jugule. Tu, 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 tu. Da? Bă, cum am zis că se cheamă? Stai, că era... aici au schimbat numele la cartof în... da, potato, cum ai zis tu. Așa e și pe Strand and Deep.
Da, nu, n-am nimic important. Ce avea sabie? Da, Iron. Mă duc la pescuit. Stai. De te face cu la Iron. Am 2 săbii de iron. Să știi. Nu iei de bani. Asta cu... Te-a omorât? Cum așa? Bă, am crezut că nu mai ești. Bă, ia stai așa, Silviu. Bă, tu ai cameră la Skype. Nu. Mă gândeam că poate ai. Câți mai sunteți pe... Stai că începe de aia meciul. Stai să mănânc. Mănânc asta. Așa. Este pe arenă să văd la care scrie de mine. Tu vrei bătaie, tu vrei bătaie, tu vrei bătaie, tu vrei. Mersi de săgeată totuși. Să pe 3 erai. Ce daun ăsta cu flint în stilul. Crede că eu nu pot, sau? Da, și cam atât a fost cu acest episod. Ne revedem. Pa!